V-ați întrebat vreodată de ce unele persoane se trezesc întotdeauna la aceeași oră în primele ore ale dimineții, ca și cum ar fi trezite de ceva ce le depășește? De ce ar trebui să fim încurajați să ne deschidem ochii în timp ce ne aflăm în întuneric și liniștea nopții? Ce secrete mai intrigante ne sunt dezvăluite în prezent? Pregătiți-vă, deoarece astăzi vom examina misterele relației noastre cu Divinul și impactul lor asupra vieții de veacity. V-ați gândit vreodată la motivul pentru care v-ați trezit la 3 sau 4 dimineața? S-ar putea să nu fie doar o tulburare a somnului? S-ar putea presupune că această trezire este un semn, o comunicare deliberată. În timpul acestei meditații vom aborda aceste probleme și vom dezvălui ceea ce se ascunde sub evenimentele obișnuite. Acordați atenție, deoarece aceste răspunsuri au potențialul de a vă schimba perspectiva asupra vieții de astăzi și a serilor de astăzi. În primul rând, timpul de la 3 dimineața până la 5 dimineața a fost cunoscut sub numele de momente sacre în mai multe tradiții religioase. Aceste denumiri nu au apărut întâmplător. Cercetătorii științifici spun că în această fază ciudată a vieții noastre, creierul nostru se află în faza REM a somnului, care este adesea asociată cu visele cele mai vii. În plus, acest ciclu ne conectează direct cu subconștientul nostru, care este locul în care mesajele, dorințele și chiar anxietățile noastre pot apărea într-un mod unic. Vă puteți trezi într-o stare de armonie excepțională între minte și suflet atunci când vă treziți la această oră. În orice caz, de ce la ora exactă 3 dimineața? Oamenii care cred că linia care separă lumea fizică de cea spirituală este cea mai subțire au numit-o ora zeilor, ora sacră. Acest concept nu este doar o chestiune de credință. Poveștile oamenilor care au spus că au avut viziuni, inspirații și intuiții în acest moment reflectă acest lucru. Această enigmă este de asemenea rezolvată de știință. Nivelurile de melatonină, un hormon care ajută la somn, încep să scadă dimineața de vreme, ceea ce ne pune într-o stare intermediară între somnul profund și somnul conștient. În această stare, mulți cred că ne deschidem învățăturilor divine. Ce credeți despre toate acestea? Imaginați-vă că fiecare trezire la 3 dimineața oferă o șansă. Ai putea fi invitat să-ți schimbi perspectiva asupra vieții tale, să meditezi, să găsești soluții la problemele care ți-au afectat sufletul sau pur și simplu să fii mai mult decât o întâmplare. De exemplu, marile povestiri din Biblie demonstrează că lucrurile aparent banale au avut o semnificație mai mare și au inspirat vieți transformatoare. Poveștile despre tâmplarul Iosif se numără printre cele mai cunoscute. Printre incertitudini și neliniște, a luat decizia de a lăsa Maria însărcinată înainte de căsătorie. Cu toate acestea, Iosif a avut un vis ciudat în timp ce dormea. Iosif s-a trezit și a mers în direcția indicată fără întrebări. Iosif, fiul lui David, nu te teme să o iei de soție pe Maria, pentru că ceea ce s-a născut în ea este de la Duhul Sfânt, a spus un înger. În cele din urmă, familia a fost salvată dintr-un alt vis. Același înger i-a spus lui Iosif să fugă în Egipt, deoarece regele Irod îl căuta pe nou-născutul Iisus pentru a-l ucide. Fiecare vis a avut un motiv clar și puternic care i-a schimbat viața și i-a oferit protecție Mântuitorului. În ceea ce privește trezirea ta personală, trezirea la 3 dimineață poate fi un moment bun pentru a vă concentra asupra ideilor, sentimentelor sau chiar a reamintirii viselor. Ați putea primi mesaje? Dacă da, ce răspunsuri aveți? Acesta este momentul ideal pentru a efectua o introspecție sinceră. Este posibil să te gândești, este ceva în viața mea care trebuie să fie schimbat? Există o opțiune pe care ar trebui discutată? Din punct de vedere spiritual, trezirea la această oră poate fi o invitație la rugăciune sau la meditație. Multe persoane afirmă că rugăciunile lor de dimineață au o influență mai mare, ca și cum ar fi dezvoltat o relație specială cu Dumnezeu. Nu trece cu vederea dacă ți s-a întâmplat. Acesta este un moment bun pentru a-ți calma mintea, a-ți schimba ideile și a găsi o cale pentru problemele mai grave din viața ta. Aceste evenimente au semnificații spirituale. De asemenea, de exemplu, medicina chineză tradițională asociază fiecare oră a nopții cu anumite organe ale corpului uman. Plămânii sunt în centrul atenției între 3 și 5 dimineața, când sunt considerate locul emoțiilor și energiei vitale.
Dacă vă treziți frecvent în această perioadă, este posibil ca sănătatea mentală sau fizică să necesite efort. Pot apărea emoții reprimate, cum ar fi îngrijorarea sau tristețea, în acest moment, ceea ce indică faptul că ar trebui să le abordați și să urmăriți recuperarea. Imaginați-vă că liniștea dimineții este o recompensă. În timp ce lumea doarme, aveți ocazia unică de a vă conecta cu voi înșivă. În această liniște fără distrageri, mintea ta devine un loc bogat pentru gânduri, intuiții și răspunsuri. Potrivit întunericului, o problemă care pare insolubilă în timpul zilei poate dobândi o semnificație nouă. Înapoi la Tora, Gedeon, un om obișnuit care a fost trimis să-i conducă pe israeliți împotriva madianiților, este o altă ilustrare izbitoare. Atunci când Gedeon se simțea incapabil să conducă în Judecători 6, a primit o revelație cerească noaptea târziu. Dumnezeu i-a dat un răspuns precis pentru a-i demonstra că era cu el atunci când a cerut un semn. Această poveste ne amintește că, dacă suntem deschiși către calea divină, putem obține claritate și putere chiar și în momentele cele mai îndoielnice. Cum putem face ca aceste treziri să fie cu adevărat valoroase? Pregătiți-vă mai întâi. Dacă vă treziți în mijlocul nopții, probabil că nu vă place să vă luați telefonul sau să vă distrageți atenția cu idei nebune. În schimb, luați o respirație profundă, liniștiți-vă mintea și încercați să vă amintiți ce ați visat sau ce ați simțit în acel moment. Ce lecție încearcă să-mi transmită această situație? Vă întrebați. Un obicei bun este să ai un caiet în care să scrii. Enumerați-vă sentimentele, gândurile și chiar întrebările. Simplul proces de a scrie ideile vă poate ajuta să descoperiți tendințe pe care altfel nu le-ați fi văzut. În plus, vă puteți schimba dorința de a face ceva dacă vă mulțumiți. Enumerați lucrurile mici de care vă bucurați. Veți vedea lucrurile într-un mod diferit și vă veți simți mai bine. Bineînțeles, faceți-vă și voi rugăciunea. Nu este necesar să fie o rugăciune complicată sau îndelungată. Doar vorbiți cu Dumnezeu ca și cu un prieten. Împărtășiți-vă îngrijorările, cereți judecată și înțelegere și comunicați-vă obiectivele. De obicei, soluția poate fi ascunsă, dar sentimentul de abandon și încredere poate fi destul de ușor. Cu toate acestea, realizăm că trezitul la 3 dimineața nu este doar o problemă de somn. Este o invitație să te descoperi și să mergi către ceva mai bun. Aceste momente pot fi transformatoare, deoarece vă permit să vă redescoperiți credința, să găsiți o cale și să căutați răspunsuri de care poate nu ați știut că aveți nevoie. La sfârșitul serii, nu doar ceea ce se întâmplă când suntem treji este important, ci și reacția noastră. Fiți extrem de atenți, identificați semnificația și credeți că fiecare trezire are un scop. Poate că sunteți chemați la ceva mai mult decât să vă treziți. De ce aceste treziri noaptea par atât de frecvente și misterioase? Există vreo metodă pe care am putea să o examinăm, în afară de cea fizică sau spirituală? Cum putem profita de aceste oportunități pentru a le folosi ca un instrument puternic pentru dezvoltarea umană și conexiunea divină? Pe măsură ce vom studia acest fenomen în detaliu, aceste întrebări ne vor ajuta. Imaginați-vă că primiți o invitație specială care depășește standardele de fiecare dată când vă treziți la 3 dimineața. Cu toate acestea, ce părere aveți despre această invitație? Ce ar trebui să faceți în acele situații? Mulți spun că se trezesc cu o idee clară, ca și cum ar fi primit un mesaj. Alții spun că se trezesc într-o neliniște inexplicabilă. Ați trecut vreodată prin ceva asemănător? Nu o neglijați dacă da. Spiritualitatea și știința propun ca aceste treziri să fie porți către introspecție și direcție. Ciclul somnului uman, care este format din mai multe etape, este un fenomen fascinant. În timp ce corpurile noastre sunt în repaus, creierul nostru este activ în perioada REM, care durează între 3 și 5 dimineața. Pare că mintea noastră procesează amintiri, organizează concepte și chiar dezvăluie lucruri latente. Avem o oportunitate atunci când ne trezim la acest moment, deoarece mintea noastră este mai deschisă pentru idei și experiențe noi. În plus, legătura dintre spiritualitate și aceste epoci se extinde peste secole și civilizații. În scrierile biblice, primele ore ale dimineții au fost frecvent folosite pentru căutare și mărturisire. De exemplu, regele David a scris psalmi în timp ce dormea. Îmi aduc aminte de tine pe patul meu, meditez la tine în ceasurile nopții, spune el în Psalmul 63.
Acest lucru arată cât de aproape erau de Dumnezeu aceste momente de liniște. Cu toate acestea, pentru multe persoane, trezitul în mijlocul nopții poate părea mai degrabă o șansă decât o pacoste. Este posibil să vă fi gândit, de ce mi se întâmplă asta? Ce trebuie să fac? Toate aceste treziri au o calitate comună: oportunitatea de transformare. De obicei, învățăm cele mai bune lucruri din vremuri grele. Găsim oportunitatea de a ne îmbunătăți în această situație dificilă. Dacă vă simțiți măcinat de întrebări sau temeri, dedicarea acestor ore de reflexie ar putea fi destul de eficientă. Vă puteți întreba, ce mă împiedică să merg înainte? Există obligații pe care ar trebui să le ignor? Această introspecție vă poate ajuta să găsiți soluții pe care nu le-ați putut găsi în viteza zilnică. În Biblie găsim de asemenea povestea lui Samuel, un tânăr pe care Dumnezeu l-a chemat târziu în noapte. În timp ce încă dormea în templu, lângă chivotul legământului, și-a auzit numele strigat. A crezut că este el când s-a dus la preotul Eli. Cu toate acestea, Eli i-a spus că nu a primit niciun apel. După ce au auzit pentru a treia oară că Dumnezeu îi vorbea lui Samuel, ei au înțeles că Dumnezeu i-a spus: „Vorbește, Doamne, pentru că robul tău ascultă.” Viața lui Samuel s-a schimbat complet după ce a acceptat acest sfat și a devenit unul dintre cei mai remarcabili profeți ai Israelului. Această poveste ne amintește că, chiar și atunci când suntem tineri sau neexperimentați, putem fi chemați la ceva mai mult. În timp ce te poți simți singur într-o dimineață liniștită, poate că te pregătești pentru ceva ce încă nu știi. Poate că tot ce trebuie să faci este să te oprești, să asculți și să fii pregătit să răspunzi, ca și Samuel. O altă caracteristică fascinantă este legătura dintre aceste treziri și visele noastre. De câte ori v-ați trezit cu un vis evident în minte și apoi l-ați lăsat să dispară în timpul zilei? Aceste vise pot fi reprezentări, mesaje sau chiar răspunsuri la întrebări. De aceea ar trebui să le acordați atenție și, dacă este posibil, să le notați. Fiecare lucru, indiferent de cât de mic ar părea, are o semnificație semnificativă. De exemplu, pentru Iosif, fiul lui Iacov, visele erau foarte importante. În tinerețe, el a visat că frații săi se înclină în fața lui, provocând inițial gelozie și conflicte în familie. Cu toate acestea, aceleași speranțe s-au împlinit ani mai târziu când Iosif, care acum conduce Egiptul, și-a salvat familia de la foamete. Drumul lui Iosif ne amintește că, deși fiecare piesă a fost pusă la locul potrivit, nu știm de ce se întâmplă experiențele noastre. Prin urmare, nu neglijați un vis cu care vă treziți în minte când vă treziți. Notează-l, gândește-te la el și roagă-te pentru el. Vă întrebați, ce ar putea încerca să-mi spună? Are vreo schimbare necesară în viața mea? În afară de vise, ar trebui să înțelegem importanța tăcerii în zilele noastre. În ciuda faptului că rutina zilnică ne-ar putea distra, zorii oferă un moment special pentru meditație. Dacă întâmpinați dificultăți, petreceți timp în pace și căutați răspunsuri. Rugăciunea și meditația sunt metode puternice pentru a crește credințele și încrederea în ceva superior și pentru a găsi răspunsuri. Rugăciunea lui Isus din grădina Ghetsimani este printre cele mai remarcabile exemple de căutare și supunere pe timp de noapte. Înainte de a fi dat să înfrunte cea mai grea provocare a sa, el s-a retras pentru a se ruga și a căutat să devină mai puternic și să se supună planului lui Dumnezeu. În Luca 22, Dumnezeu spune: „Tată, dacă voiești, depărtează de la mine paharul acesta. Totuși, să se facă nu voia mea, ci voia ta.” Curajul și subservierea lui Isus, chiar în acel moment, arată cât de important este să ceri putere și direcție în cele mai dificile situații. Dacă credeți că sunteți chemați la ceva mai bun sau dacă trebuie să faceți o alegere importantă, folosiți acest exemplu. Petreceți aceste momente de relaxare căutând claritate și sperând că răspunsurile vor veni la timp. Nu ezitați să vă confruntați cu anxietatea sau incertitudinile. Mai degrabă, folosiți aceste momente ca oportunități de a-ți îmbunătăți credința și de a te pregăti pentru ceea ce va urma. Modul în care aceste schimbări ne-ar putea permite să reconsiderăm prioritățile este o altă problemă fundamentală. Cât de des ne gândim la ceea ce este cu adevărat important? Chiar dacă există multe lucruri bune de făcut în viața de astăzi, dimineața este un moment obligatoriu în care să ne reevaluăm obiectivele, relațiile și calea. Îmi urmez valorile?
Acordă o prioritate absolută a ceea ce este cu adevărat important? Chiar dacă aceste întrebări pot părea stânjenitoare, sunt esențiale pentru o dezvoltare reală. De multe ori, trezirea în mijlocul nopții este exact ceea ce avem nevoie pentru a ne rupe rutina și pentru a ne găsi drumul. De ce ne trezim cu un sentiment ciudat de calm? Sunt momente în care simțim că aparținem locului în care ar trebui să fim, chiar dacă nu știm. Lumina nopții pare să fie un memento care ne ajută să ne simțim confortabil și să ne reamintească că nu suntem singuri. Această emoție poate fi un semn că mergem în direcția corectă, în ciuda obstacolelor. În cele din urmă, că la sfârșitul acestei perioade de introspecție, apar mai multe întrebări. De ce sunt aceste momente atât de puternice? Cum se poate distinge o revelație supranaturală de un concept banal? Cum putem fi siguri că ascultăm cu adevărat sfatul? Aceste întrebări ne duc la următoarea etapă crucială, care este să știm cum să aplicăm ceea ce descoperim în aceste treziri în viața noastră de zi cu zi. Nu este suficient să vă treziți. Trebuie să acționați. Pregătește-te să dobândești cunoștințe pe măsură ce progresăm despre modul în care aceste momente de conexiune spirituală pot fi transformate în lucruri reale. Soluțiile pe care le căutați pot fi mai aproape decât ați crede dacă vă deschideți inima pentru a le primi. Va fi folosită această chemare pentru ce? În ciuda acestui fapt, este evident că aceste treziri nu au apărut din întâmplare. Sunteți liberi să luați decizia. Ele sunt șanse, semințe ale ceva mai mare care va înflori. Dacă până acum am înțeles că trezirea în mijlocul nopții poate fi o chemare și că fiecare componentă a acestui moment are un sens, atunci ce vei face cu el? Din momentul în care înțelegeți că aceste treziri nu sunt șanse, ci șanse, aveți capacitatea de a vă schimba viața. Să începem cu ceva simplu. V-ați gândit vreodată cum vă influențează rutina zilnică relația cu spiritualitatea? Trezitul la 3 dimineața sau la orice oră a dimineții vă poate ajuta să luați în considerare modul în care ați petrecut timpul și energia. Vă puteți întreba, trăiesc în armonie cu ceea ce cred? Mi-am lăsat suficient timp pentru a asculta ceea ce Dumnezeu dorește să-mi spună? În ciuda faptului că sunt fundamentale, aceste întrebări pot constitui începutul unei schimbări semnificative. Realizând că aceste treziri sunt invitații la restabilirea relației cu Dumnezeu și cu propria persoană, este posibil să începeți să faceți mici schimbări în viața de sus. De exemplu, stabilește un interval de timp în fiecare zi pentru a evita distracțiile și a se concentra asupra spiritualității tale. Rezervarea unui loc pentru rugăciune, meditație sau citirea de cărți inspiraționale este esențială, indiferent dacă este înainte de culcare sau după trezire. Gândiți-vă acum la situațiile în care vă treziți în mijlocul nopții și simțiți că ceva vă împinge să acționați, să vă gândiți sau să găsiți soluții. Acest instinct este tăcut de obicei, dar este destul de puternic. La fel ca Iosif, care a acceptat calea lui Dumnezeu fără a pune întrebări după ce a auzit-o în visele sale, și tu poți folosi aceste momente pentru a lua decizii importante sau pentru a afla mai multe informații în situații dificile. În plus, Biblia ne oferă o ilustrare suplimentară motivatoare din povestea lui Moise. În cartea Exod, Dumnezeu l-a chemat pe Moise prin intermediul unui tufiș aprins, o modalitate neobișnuită de a face acest lucru. Chiar dacă Moise la început a ezitat și și-a pus la îndoială capacitatea de a conduce poporul lui Israel, a auzit chemarea și a crezut în direcția divină. Acest lucru ne ajută să înțelegem că Dumnezeu ne permite să depășim obstacolele și să ne îndeplinim misiunea, chiar dacă pare că nu suntem pregătiți pentru asta. Prin urmare, chiar dacă vă treziți în timpul nopții și vă simțiți puțin intimidat de evenimente, țineți minte că există un plan mai mare la lucru. Fiecare trezire poate servi ca un memento că sunteți pregătiți pentru ceva important, chiar dacă încă nu puteți vedea imaginea completă. Aceste momente de dezvoltare personală vă vor ajuta să vă construiți încrederea și să aveți încredere că soluțiile vor veni la momentul potrivit. Folosiți aceste trimiteri și pentru a crește nivelul de mulțumire. De multe ori, preocupările zilnice ne copleșesc și ne împiedică să vedem beneficiile pe care le avem deja. Fie scrieți note într-un carnețel, fie faceți o listă mentală a lucrurilor pe care le apreciați. Ar putea fi ceva la fel de elementar ca sănătatea, familia, un loc de locuit sau chiar posibilitatea de a începe o nouă zi. Chiar dacă nu pare prea mult,
Această practică vă poate schimba perspectiva și vă poate ajuta să obțineți beneficii suplimentare în viața de bază. Un alt obicei puternic este să-ți iei obiectivele și să le dai lui Dumnezeu. Solicită direcția divină pentru fiecare dintre ele, imaginează-ți procesele necesare pentru a-ți atinge obiectivele și este vorba de potrivirea dorințelor tale cu misiunea pe care Dumnezeu ți-o stabilește, nu doar de tânjirea după bunuri. Prin aceasta vă veți demonstra încrederea și veți demonstra că sunteți loial planului divin. De asemenea, trebuie să țineți cont de faptul că aceste treziri pot fi momentele perfecte pentru a interacționa cu alte persoane. De multe ori uităm să ne rugăm pentru alții pentru că suntem prea ocupați de problemele noastre. Totuși, atunci când îți iei timp pentru a interveni, se întâmplă ceva uimitor. Creezi o legătură mai strânsă cu Dumnezeu și cu cei pe care îi întâlnești. În plus, mijlocirea te ajută să-ți dezvolți sufletul și te face să te simți mai plin de compasiune. Imaginați-vă Iisus rugându-se foarte mult pentru ucenicii săi și pentru El însuși în grădina Ghețimani. În ciuda faptului că a recunoscut obstacolele pe care le va întâlni, a înțeles de asemenea cât de important ar fi să intervină pentru fiecare persoană care s-a adunat împreună cu El. Nu ignorați sentimentul care te trezește în mijlocul nopții gândindu-te la cineva. Petreceți o perioadă de timp rugându-vă pentru el, cerându-i siguranță, liniște și îndrumare. Această mică acțiune poate avea un efect semnificativ. Atunci când luăm în considerare toate aceste metode, este normal să ne întrebăm cum am putea implementa aceste treziri în rutine zilnice care să ne modeleze viața. Aici, persistența este esențială. Când căutați această legătură, nu vă bazați pe oportunitățile perfecte sau pe semnele magice. Planificați-o în mod regulat în program. Începeți cu puțin, dar fiți atent. Chiar și o mică rugăciune sau un moment de liniște poate avea un efect semnificativ. În cele din urmă, nu subestimați niciodată importanța împărtășirii experiențelor tale. Anunțați-vă dacă ați experimentat o trezire unică sau dacă ați simțit o direcție sau un mesaj spiritual. Vă puteți îmbunătăți propria credință și să vă inspirați pe alții împărtășind povestea de Dumnezeu. În plus, creați un sistem de sprijin prin împărtășirea acestor întâlniri care ar putea inspira alții să-și îmbunătățească spiritualitatea. Imaginați-vă că vă treziți din nou la 3 dimineața. Mediul este liniștit și calm, dar există o ușurință și o încredere că ceva special se întâmplă în interiorul tău. Mai degrabă decât să vă agitați sau să încercați să adormiți din nou repede, inspirați adânc, închideți ochii și bucurați-vă de ceea ce aveți. În acel moment devii conștient și conectat, nu doar treci. Vreau să te gândești la tot ce ai învățat astăzi. Aceste schimbări sunt oportunități mai degrabă decât perturbări. Ce planuri aveți de a face cu ele? Cum veți folosi aceste momente pentru a-ți spori credința, a-ți revitaliza sufletul și a-ți îmbunătăți relația cu Dumnezeu? Amintiți-vă să dați like acestui videoclip dacă acest mesaj vă afectează. Acest lucru ne permite să împărtășim credința și speranța cu mai mulți oameni. Cum ar fi să trimiteți acest conținut unei persoane pe care o cunoașteți? Este posibil ca acesta să fie impulsul de care au nevoie pentru a-și redescoperi călătoria spirituală. În cele din urmă, înregistrați-vă pe canal și activați alertele pentru a continua să primiți astfel de reflexii. În fiecare moment al vieții tale, cereți lui Dumnezeu să vă ofere multă binecuvântare și să vă conducă acțiunile. În așteptarea următoarei întâlniri,